Slavă Domnului! Amin. Cred că avem aici de română. Da, sau? Nu tot. Înseamnă că vorbim în engleză. Bine. Acum, primul piesa este o colindă care noi știm foarte bine. Semnificarea este că are o conexiune cu noaptea care Iisus a născut. Unde a fost? În Betlehem. Betlehem unde? Iudea. Și de asta, fiindcă a fost o noapte așa frumos, o noapte holy, o noapte fără zgomot. De asta o să facem ceva care are legătura și conexiune cu asta. Să cântăm Silent Night. Dar avem luminare acum? Unde sunt luminare? S-a împlinit vremea când trebuia să nască Maria.
și a născut pe fiul ei, cel întâi născut. L-a înfășat și scutece și l-a culcat într-o iestre, pentru că în casa de poposire nu era loc pentru ei. În ținutul acela erau niște păstori care stăteau afară în câmp și făceau de strajă noaptea împrejurul turnei lor. Și iată când un înger al Domnului s-a înfățișat înaintea lor și slava Domnului a strălucit împrejurul lor. Amin. Bine, avem o problemă un pic cu tehnical. Final. A rezolvat. Slava Domnului. Bine. Primul piesă cu care s-a cântat numește Away the Manger. Partea care am citit, Biblia a vorbit despre cum a născut Domnul Iisus Hristos. Unde a fost născut? În Betlehem. Multe ori am văzut când copii a devenit rege, dar doar în lumea asta, doar odată, am avut o cazul care o rege a devenit ce? Un bebeluș. Și cine a făcut asta? Iisus. Și de ce a făcut? A făcut pentru că El iubește pe noi, pe eu și pe tine. Amin. Toți e bine acum. Away in the manger, not queen for a babe.
Acum o să cântăm asta, numește Ești tot ce vreau. Noi știm. Dacă putem să cântăm împreună, o să fie foarte... Thank you.
mare nu faci tu și ca tine altul nu există. Și ca tine altul nu-i ce mare e și ce mare nu faci tu și ca tine altul nu-i și ca tine altul ce mare mai tare și ce mare minuni faci și ca tine altul nu-i și ca tine altul nu-i ca tine altul nu-i ca tine altul nu-i și ca tine altul ce mare și ce mare minuni faci și ca tine altul nu-i ca tine altul nu-i și ca gândim despre ce spunem din fapt. Nu există nici unul care e așa ca Dumnezeu. El e cel mai puternic, El e cel mai mare. Și El e Tatăl nostru. Ce frumos este! Încă o dată, ce mare și ce mare minuni faci tu și ca tine altul și ca tine altul nu-i și ca tine ce mare și ce mare minuni și ca tine altul nu-i și ca tine altul nu-i Amin. Acum o să schimbăm ce fel de cântare care cântăm, dar am o rugăminte. Puteți să veniți un pic mai în fața? Putem? Un pic. Un pic. Dacă aveți un loc în fața dumneavoastră, puteți să veniți mai în fața. Un pic. Doar ca o familie care suntem. Hai. Ca să venim. Hai, aplaudăm cu hai să aplaudăm. Mersi mult. Un pic mai în fața. Toată lumea. Vă rog. E o rugăminte. Un pic. Doar o scană. Minim. Mersi, un pic mai în fața. Mersi, hai să lăsăm acolo pentru cei care să vină mai târziu. Noi care am venit primul, hai să venim un pic mai în fața. Mersi, mulțumim. Da. Așa e. Mersi mult. Hai, acum o să cântăm toată lumea împreună. Mai cântăm cu vocea noastră, cu mâinile noastre. Noi tot facem. E o închinare, nu e o performanță. E o diferență dintre închinare și performanță. Performanța, voi stați și ne uitați. Da? Dar închinare, cine face? Noi tot facem împreună. Așa e. Amin. Hai, lasă pe limba română mea. Știu că e așa perfectă. Înțelegerea asta contează. Mersi mult. Hai. Mersi. Blessed be your name in a land that is beautiful. Where the streams of abundant flow. Blessed be your name. Blessed be your name. When I'm found in need of service, though I walk through the wilderness. Blessed be your name. You are not to pray. Put it on.
Fiecare
multe și alte forme de religie. Dar există doar un Domnul care a murit și a venit înapoi. Și până acum, ce este? E viu. Hai să ne amasă acasă. Cu siguranță, cu data. Domnul meu e viu. Domnul meu e viu. Domnul meu e viu. Și asta e speranța mea pentru mine. Eu știu asta foarte bine. Domnul meu e viu. Dar eu știu în cer. Domnul meu e viu. Și El e Domnul meu. Domnul meu e viu. Nu a murit. Domnul meu e viu. Trăiește prin mine, prin mine. Domnul meu e viu. Trăiește prin tine. Domnul meu e viu. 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 Tatăl meu e viu. Domnul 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 meu e viu. Da, e viu. Da, e viu. E viu. Nu a murit. Domnul meu, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Rafeka, Tatăl nostru, Elohim, Mesaia noastră. E viu. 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 E we just go straight into mine. Acum, okay, I really don't mind water. Okay, Amin.